Bună seara, mă numesc Silviu make-up artistul. După modelul prietenii mele, Gabriela, m-am gândit să-mi deschid și un beau din salon cu prietenii mei, Gianni, frizerul de căței Magalesi, și Vlăduț, masorul de broaște și pești. Ce să vă zic? Putem să începem cu un machiaj a la Conchita, câștigătoarea Eurovision. Putem să începem cu ochii, că sunt cei mai importanți. Să facem un contur la ochi. Facem rechem aici, care e... Conturul ăla trebuie să fie perfect pe linia ochiului. Ce-i drecu să arăt ce spune? Perfect pe linia ochiului. Așa. Mamă, ce bine sunt. Așa. Și aici o codiță, așa cred că se numește. Codiță. Așa. Acum trebuie să colorăm conturul. Cred că am greșit un pic aici. Foarte puțin nu se observă. Deci la ochii mei verzi merge o culoare foarte deschisă, cum ar fi un negru sau un maro. Cred că maro ăsta e bun. Ce vreau are clip pe aia. L-a bătut acum. Deci... Machiajul este ceva reușit. Dacă vă uitați la filmulețele după YouTube al lui Cezar, este exact aceeași nuanță. Nu știu dacă ați urmărit Eurovisionul anul ăsta. Culoarea este foarte bună, dar e expirată. Și mi-a dat la carioci. Așa are. Eu te eram nepășit un pic aici. Așa. Peste dăm... Se vede? E bine, nu? E bine? Da. Peste putem să dăm și un pic de albastru, așa tot. Sau un contur. Ce vrei cu că e bun. Așa. Obrăjvării nu-i faci? Pa. Să mai dăm ceva mai închis, așa cum ar fi un roșu sau un galben, că nu se vede bine. Ia. Perfect. Deci, vezi, machiajul fac pe mine pentru că o fată n-a avut curaj, dar nu știu ce pierde. Vedeți și voi că e foarte bine. Acum obrajă să mă dau cu un pic de râs. Întind cu mâna vreau că astea aici. Să fii mai așa, mai îmbujorat un pic. Dacă aveți vreun comentariu, puteți să-l faceți, că nu mă supără. În punctul meu de vedere este foarte bine. Mulțumesc. Știu că mă pricep, acum... Un pic la ochișul. Mă scuzați, la mine aici am vârful 2, curentul mai pică, mai cade, dar o să revenim. Deci, o să mai încerc să-mi fac ochii, că prietenii mei zic că nu prea mi-au reușit. Eu zic că gen. Mai e la pălțișoare aici, uite. Aha, da. E ok, dar prea mică și nu văd. Acum pentru buze, ca să prindă bine culoarea, Deci nu. trebuie cacetona pe unghii. De capac. Cu rujul nu trebuie să exagerăm.
Nu trebuie să... Băi, de misec. Nu trebuie să depășim conturul buzelor, deci foarte trebuie să fie la fel, exact pe buză. Exact pe buziță. Ai depășit un pic aici jos. A, Un pic. Nu nimic, se. Atât. e bine? E bine. După cum se vede, deci n-am depășit niciun pic. Perfect, perfect colorat. Și pentru o culoare mai... A, nu, fondul de ten, era să uit de fond de ten. Fund de tren. Fond de ten, fund de tren, așa. Fund de tren. Ăsta tot cum l-am dau, că... Să las așa mai gros ca Timiciu pe perete. Pe lunetă, pe nas. Mă scuzați, dar gazele astea care ies din... Și aici un pic. Nu trebuie foarte mult, că trebuie să iasă barba în evidență. Și pe gâți. Punem pacacul. Nu prea sunt mulțumit de dar asta e. Și pentru culoarea bărbii să fie mai accentuată, folosim fond de ten Sitil. E producție proprie. Sitil. Miroase. Nu e orice. Nu e firmă adevărată. Sitil nu e orice firmă. Deci... Pentru barbă nu trebuie să dai prea mult, decât să se vadă că ai barbă. Eu nu prea am, așa că folosesc fondul de ten, fond de ten, fund de tren, Sitil în paranteză, căutați pe internet, găsiți multe accesorii, ruji, tot negru. Cred că am terminat dracu și cu ăsta. Eu zic că este un machiaj foarte reușit. Coafura este făcută de prietenul meu, Gianni. Și dacă vrem să ieșim în club la o petrecere de Halloween, ceva cu tematică, perfect. Eu cred că a ieșit foarte bine. Vă așteptăm în continuare, nu știu când o să mai fac următorul videoclip. Ne mai vedem.